în mormânt viață, pus ai fost Hristoase și Hristos spăimântat oștirile întărești, plecăciunea ta cea multă prea mărind, dar cu mori viața și cum stai în mormânt și împărăția morții tu zdrobești și pe morții cei din iad îi înviezi. Te mărim pe tine, Iisuse, Doamne, și-n groparea și stim și patimele, că din stricăciune ne-ai mântuit. Cel ce-ai pus pământul cu măsuri Hristoase, astăzi șezi în mic mormânt ziditorule, și din grupe cei ce-au murit îl viezi. Iisuse al meu, împărat a toate, de ce vii la cei din iad, o Hristoase al meu? Vrei să dezlovești tot neamul omenesc? Cu bine se dă să cădem la tine, ziditorul, cel la ce pe cruce mâinile ți-ai întins și-ai zdrobit de tot puterea celui rău. Cu bine se dă să-ți dăm slavă, ziditor, a toate, căci prin patim tu ne-ai scos, prin patima ta, și din stricăciune toți ne-am izbăvit. Soarele a pus, iar pământul s-a clintit cuvinte, apul întuneseratul soare Hristos, și cu trupul în mormânt punându-te, sus văzându-te de Părintele despărțit, Doamne, iar jos cu trupul mor sub pământ fiind, serafimii s-au înfricoșat acum, răstignindu-te, s-a rupt templa templului prin mijloc și și-a ascund luminătorii lumina lor sub pământul soare ascunzându-te. Cela ce cu semn a făcut la început pământul, azi a pune sub pământ ca un muritor. Îngrozește-te de aceasta cerul.
coboară și în mormânte îngroapă. De mir purtătoare, mir ție, Hristoase, ți-aduc o sârguință. Vino-ntreagă fire, psal de îngropare lui Hristos să-i aducem. Pe cel viu cu miruri, ca pe un mor să-l ungem cu milonosițele. Fericitul Iosif, trupul ce dă viață a lui Hristos în groapă. Cei răniți cu mană, lovesc cu călcăiul pe binefăcătorul. Cei hrăniți cu mană, oțet și cu fiere, ți-aduc Hristoase al meu. Zi s-a înțeleptul, groapa dâncă este pornirea inimilor. Primăvară dulcea, Fiul meu cel dulce, frumusețea unde ți-a pus. Plângere pornită, Maica prea curată, când ai murit cuvinte, vin cu mir să lungă, de mir purtătoare pe Hristos mirul ceresc. Cu moartea pe moarte, o mori tu, Doamne, cu sfânta ta putere. Nu mai plânge Maica, pe Adam și Eva, ca să-i slobod eu sofăr. Fiul meu slăvescu-s, în altă-ndurare prin care rapți acestea. Cuțe și fiere te-au adăpat, Doamne, gustarea veche s-o strici. Te-ai soi pe
cei ce cu frică cinstesc a tale patimi. O Treime Sfântă, Tată, Fiu și Duh Sfânt, lumea o mântuiește. Robilor tăi, Maică, dă-le ca să vadă scularea fiului tău. Neamurile toate laudă-n gropare, ți-aduc rinde.